face biserică. Sunt păstor, oițe blânde, cu lânde, lânge, cânge. Pocăcăiți-vă, păcările căcănele, leșinați-vă. Vine Apocalipsa, vine lipsa. Dar o să vă umpleți de nebun. Hai să arăt ceva la cretin. O vezi pe asta. Să mai bine. Cine? Știi? Nu știu. Că ai ști eu. Ai ști ceva. Nu-ți cer nimic. Doar mă uit așa. Nu cred. Trebuie să atâta uitat. Solemnitate și cumva. Fac apel la credința ta fie. Nu zic nimic de ce nu cred în ceea ce se poate. Și dacă puteți doar atâta, puteți în ceea ce credeți. Ce pot să fac? Eu fac. Ce fac? Nu știu. Nu muncesc. Foarte bine. Nu muncesc foarte bine. Cred că voi munceți foarte bine. Și? E bine, e bine. Asta e cea mai sfântă mamă în care cred mai sunt mame foarte. Am făcut eu o poezie mamă. O mamă care s-a întâmplat un accident. Într-adevăr, nu era mama mea. Arată ceva și era de adevăratele. O mamă care chiar a sărit de adevăratele și a salvat copiii. Mai rar. Foarte rar. Lumea asta, atât de, pot să zic, incisivă. Și incisivă, nu cred. Nu e valoare. Deci am de când ca poezia, nu mai știu pe ce blog am băgat, pula mea cu ea. Mama e respectivă. E foarte un om. E mama mea. Nici aș vrea să fie mama mea. E prea, nu știu. Dar mama mea e mama mea. Ea m-a născut. Eu sunt foarte din mama mea. Că o înjur din când în când, asta poate e defectul meu. Poate nu înțeleg, poate sunt nebun. Poate fac pe nebun, da, fac pe nebun. Care? Fac eu, nebun. Fac mii, da. Văd că au apărut mulți nebuni practic. De... cu diferite afecțiuni. Sunt afectați. Și efectați. Cu ce să făcăm? Ce avem noi aici? Ce avem noi aici? Nu știu. Mai crezi că asta nu? Asta? N-ai. Ai crede ce? Păi crezi și nu cerceta. Dacă cercetezi, ce? Înțelegi ceva? Asta da. Și asta. Atâta. Ce e asta?
o să o luăm. Iată, aia care asta, da, știu, e atâta. Uite așa. Ca semn de întrebare. Să fiu umil. Deci, da. Poate să va ierta cineva ceva cumva. Aoleu, dragii mei, văd că defilați cu multe de-alea. Cum sunteți român, bun creștin, bun creștin. Păi chiar e creștin? Eu cred că este și de Ca voi sunteți bun creștin. Cum? Așa auzi aici. Cum sunt bun creștin. Deci tu odată ce ești bun creștin, există și răi creștin. Păi băi, dacă tu ești creștin, toți creștinii ar trebui să fie buni. Ceilalți sunt răi. Eu uite-te la imnul național. A. Eu trebuie să fac ceva, uite. Da, trebuie să fac ceva. Pe cuvânt, nu.